București, unde transmitem Sfânta Liturghie din Duminica 3 din Postul Mare, în condiții, să spunem, normale, dar limitate tehnic, cu echipe pe teren care să asigure totuși funcționarea instituției, dar și transmiterea unor mesaje și liturghii către credincioși. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Ioan. În acel timp, Iisus a venit într-o cetate din Samaria, numită Sihar, aproape din ținutul pe care Iacob l-a dat fiului său Iosif. Acolo era fântâna lui Iacob. Atunci, obosit fiind de călătorie, Iisus s-a așezat la fântână. Era pe la ceasul al 6-lea. A venit o femeie din Samaria ca să scoată apă. Iisus i-a spus: "Dă-mi să beau." Discipolii lui plecaseră în cetate ca să cumpere de mâncare. Așadar, femeia samariteană i-a zis: "Cum? Tu care ești iudeu, ceri să bei de la mine, care sunt o femeie samariteană?" De fapt, iudeii nu aveau legături cu samaritenii. Iisus a răspuns și a zis: "Dacă ai fi cunoscut darul lui Dumnezeu și cine este acela care spune: dă-mi să beau, tu ai fi cerut de la el și el ți-ar fi dat apă vie." Femeia a spus: "Doamne, nici nu ai cu ce scoate apă, iar fântâna este adâncă. De unde deci ai apa vie? Nu cumva ești tu mai mare decât părintele nostru Iacob, care ne-a dat fântâna și a băut din ea el, fiii lui și turmele lui?" Iisus a răspuns și a zis: "Oricui bea din apa aceasta, îi va fi sete din nou, dar cine va bea din apa pe care o voi da eu, nu va înseta niciodată, și apa pe care o voi da eu va deveni în el izvor de apă, care țâșnește spre viața veșnică." I-a zis femeia: "Doamne, dă-mi această apă, ca să nu mai fie sete și să nu mai vin aici să scot. Doamne, văd că Tu ești profet. Părinții noștri l-au adorat pe Dumnezeu pe muntele acesta, iar voi spuneți că la Ierusalim este locul unde trebuie să-L adore." Iisus i-a spus: "Femeie, crede-mă că a venit ceasul, că nu veți adora pe Tatăl, nici pe muntele acesta, nici la Ierusalim. Voi adorați ceea ce nu cunoașteți. Noi adorăm ceea ce cunoaștem, pentru că mântuirea vine de la iudei. Însă vine ceasul, și acum este, când adevărații adoratori îl vor adora pe Tatăl în duh și adevăr, că și Tatăl astfel de adoratori își caută. Dumnezeu este Duh, și cei care îl adoră în duh și adevăr trebuie să-L adore." Femeia a zis: "Știu că vine Mesia, care este numit Hristos. Când va veni, El ne va învăța toate." Iisus i-a zis: "Eu sunt Cel care îți vorbesc." Mulți dintre samaritenii cetății acelea au crezut în El pentru cuvântul femeii care a mărturisit: "Mi-a spus tot ce am făcut." Așadar, când au venit la El, samaritenii au cerut să rămână la ei, iar El a rămas acolo 2 zile. Și cu mult mai mulți au crezut pentru cuvântul Lui. Îi spuneau femeii: "Nu mai credem pentru cuvântul Tău, căci noi înșine am auzit și știm că acesta este cu adevărat Mântuitorul lumii." Cuvântul Domnului. Urmează acum omilia. Iubiți frați și surori, Omilia este rostită de preasfințitul Evanghelia din Cornel această Damian, duminică, episcopul Sirian din a București. 3-a din Postul Mare, ne prezintă
dialogul dintre Isus și femeia samariteană. Întâlnirea are loc în timp ce Isus trece prin Samaria, o regiune între Iudeia și Galileea, locuită de o populație disprețuită de iudei. Aceștia, iudeii, considerau pe samariteni schismatici și eretici. Mai târziu, tocmai această populație va fi printre primele care vor primi mesajul creștin transmis a cântărilor care nu au apă curată. Această Evanghelie de astăzi este și pentru noi, pentru fiecare dintre noi. Iisus ne vorbește așa cum i-a vorbit femeii samaritene. Sigur, noi îl cunoaștem pe Iisus, dar poate nu l-am întâlnit foarte frecvent sau poate nu l-am întâlnit deloc în mod personal. Știm cu siguranță cine este Iisus. Am învățat la catehism, am auzit vorbindu-se despre Mântuitorul la predică, dar poate nu l-am întâlnit sau l-am întâlnit foarte rar pentru a... I didn't know 3 items can be here. Dar cu toții vor primi Sfânta Împărtășanie, deci nu doar cei din biserică, ci și cei din sala de cateheză sau din capela de sub catedrală. Acum sunt onorate darurile și celebranții prin ritul acesta al incenzului, al tămâierii, se predispun pentru o celebrare cât mai reguloasă, cât mai conformă cu inima și cu sufletul pe care îl dorim, cât mai pregătite pentru întâlnirea cu Domnul în Sfânta Împărtășanie. Pentru că sunt absolut convins că de acasă ne urmărește foarte multă lume, aș dori să explicăm puțin, în afară de participarea aceasta vizuală și prin participarea sufletească, pot ei beneficia de rodul liturghiei, de rodul Euharistiei, în ce formă? De aceea am și apelat la ajutorul televiziunii, fiind convinși că va fi de mare ajutor sufletesc chiar pentru cei care nu se află în biserică, în aceste condiții excepționale. În mod deosebit ar trebui să fie prezenți, însă acum, în mod excepțional, lipsesc, dar nu fără folos. Împăcat fiind prin această jertfă, te rugăm, Doamne, să ne dai harul, ca după cum îți cerem să fim iertați de greșelile noastre, să ne străduim și noi să le iertăm pe cele ale fraților noștri,